Nu ai cu cine să te joci, sunt foarte ofticoși, toți strigă, ăla a făcut pași, ăla a mișcat. Până la urmă, dacă, vă spunem și ca în cazul fetelor, dacă doamna Loredana s-a întoarsă și începe 1, 2, 3, stop și s-a întors, nu prea ai cum să faci prea multe mișcări. În fine, eu cred că trebuia să fie un joc și atât, să se mai relaxeze și ei, l-au luat prea în serios. Și s-au certat destul de mult, atât băieții cu băieții, cât și fetele cu fetele, fetele cu băieții și așa mai departe. Nu mai știu să se joace, nu mai știu să se joace. Și bineînțeles că vina va cădea asupra doamnei Loredana și evident nepotismul va fi scos la iveală, că vezi, doamne, și-a protejat copiii, deși nu văd că ar fi făcut-o. Cam așa este când te joci cu copii ofticoși. Mulți au renunțat încă de la început pentru că li s-a părut că nu este corect.